Orașul Ungheni a ajuns să fie cunoscut și în Portugalia. Acest lucru se datorează evenimentului de înfrățire a Ungheniului cu orașul portughez Cascais. Scopul reuniunii orașelor înfrățite este stabilirea diverselor legături sociale, economice și culturale. Istoria înfrățirii noastre cu orașul Cascais, Portugalia, a început acum jumătate de an în urmă, la inițiativa ambasadorului Republicii Moldova în Portugalia, excelența sa domnului Valeriu Turea. Imediat, deci, a urmat o invitație din partea autorităților din Cascais de a face o vizită în Portugalia și nu doar o vizită bilaterală, dar am participat la reuniunea orașelor înfrățite. Orașul Cascais, deci, are 19 orașe înfrățite. În cadrul acestei reuniuni, primarul Alexandru Ambros a făcut o prezentare a orașului Ungheni. În plus, a mai expus și o serie de produse autohtone. Toate orașele au prezentat orașul său, deci am avut și eu o prezentare de jumătate de oră, unde după prezentarea orașului Ungheni a fost și semnat acordul de înfrățire între orașul Ungheni și Cascais și Portugalia. Am organizat o expoziție de produse ale orașului nostru, anume cărțile de vizită a orașului nostru. Astea sunt covoarele Ungheni, ceramica de Ungheni și întreprinderea Ungheni Vind. În cadrul ceremoniei de lansare a scoarului înfrățirii, steagul Republicii Moldova a ocupat un loc alături de steagurile altor țări cu orașele cărora Cascais are acorduri de înfrățire. Primarul de Ungheni a vizitat și centrul cultural al moldovenilor din acest oraș. Ei, practic, sunt integrați în societatea de deja portugheze, dar nu uită de rădăcini. Deci este un centru care are un grup de vocaliști, un grup de dansatori, așa, și de fiecare dată autoritățile Cașcaișului invită reprezentanța centrului moldav pentru a prezenta careva numere artistice. Ceremonia de semnare a înfrățirii va avea loc și la Ungheni în luna august curent, cu prilejul celebrării a 550 de ani de la prima atestare documentară a orașului. De menționat că toate cheltuielile delegației din Ungheni au fost suportate de autoritățile portugheze.